Zici că gaura asta iese o groază. Da, stai. Și ce vezi pe display, proiectează și pe perete. Pe ecran, adică. Hai să-ți iau la rapului. V-am adus și o prăjitură cu bezea, după ce mâncați. Nu, cu ce stai aici. Vezi tu gaura asta? Da. Pe gaura asta iese o rază care proiectează ora pe perete. Ia te uită. Da. Foarte interesant. Trebuie să o sunăm pe Ileana să-i mulțumim. Neapărat. Și îl punem pe televizor. Unde să-l mai pui pe televizor? Facem loc. Tot semnalul, mătii. Eu fă și mie o poză cu ea. Te pus pe Facebook. S-a închis, gata, s-a închis. Dă-mi o țigară. Nu fumez, îmi pare rău. Hai, Rigoberto, hai, fată. Hai. Neața, Neața Mirjulică, Neața. nu mai spune Mirciulică. îți fac un ceai. Cafea n-ai? Tu bei cafea? Am și cafea. Te rog, scoate-mi și mie o găleată cu apă. Dă-i și o țigară. Și te crizești. Ce? Tu le tragi, nu? Ce face tatai, n-am ușor cu bormașina aia, că n-au murit. Ia mai de la masa de hoț. Dar de ce-i hoci? Pentru că se ține numai de șmecherii. Dar nu erați voi prieteni buni? Eram. Cum s-au dat pământurile înapoi, s-au ales cu 10 hectare în plus din pământurile lui taică-mea. Acum plantează pe loturile alea grâu, crește grâul ăla mai înalt de 2 ori decât grâul obișnuit. N-are cum. Cum n-are cum? N-ai decât să te duci să vezi. N-ai cum să Dea crească cu de niște două ori mai. substanțe, nu știu ce, că nu mă pricep.
Tataie! Tataie! Ai noroc! Noroc, n-ai ceva să te ajut și eu. Da. De lucru, adică. Nu, nu. Eu muncesc, bre, fac de tot. Știu că faci de toate. Orice ai matale, orice ai. Dar n-am acum, n-am nimic. Când voi avea, te chem eu. Dar pe nepotul meu îl mai știi, Mircea, îl mai ții minte? S-a închis, bre, s-a închis. Sigur că s-a închis. Când voi avea ceva de lucru, te chem. Cine era ăla, tataie? Un amărât, Coma, îi zice. A lucrat la mine. A fost un accident acum 4-5 ani. El și cu încă 2 s-au dus la lucru, erau băuți. Nu știu ce au făcut, că s-a prăbușit liftul cu ei. Ei au murit, el a scăpat. A fost dat afară imediat și de atunci umblă. A luat-o. Îl mai ajutăm noi ăștia din sat. Și nu e periculos? Te-ai speriat. Nu-ți face nimic, mă, băi. Se uita cu ochii frate, mă încapă mine. Tot cu capul arde? Nu avea, nu. O mai dus că a lucrat în mine și a căzut liftul cu el. Nașpa. Ia fi atent. Uite, mă uitam după substanțele alea de ce tataie că dă vecinul pe grâu. Crop circles? Mhm. Nu facem și noi? La anul rămoșoiu? Mhm. Să vezi ce se panichează țăranii ăștia, cheamă și ProTV-ul. Nu vin mai aia pentru așa ceva. Ce, mă? Pariu că se dă la TV? Ei, Pariu ce vrei tu. hai, mă. Pariu pe ce vrei tu. Pe un PlayStation 5. Pe un PlayStation 5. Tai. Șase. E ok.
Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile, urmează emisiunea în profunzime cu Lorena Bogza. Nu uitați, dacă ați fost martorul unui eveniment important, anunțați-ne la orice oră la numărul de telefon 022 210 130. Iar dacă aveți imagini spectaculoase care pot deveni o știre, ni le puteți trimite pe site. E ok, frate. E mic, frate. Nu se observă. Hai. Hai, frate, hai ce mâine. Denis, stai, mă! Cine era ăla, frate? Nu știu, frate, m-am lăsat toate alea acolo, trebuie să ne întoarcem. Dă-ne, mă, Băi, Denis, mea. ne dăm de goliși, prost. Mergem înapoi să luăm alea. Te dracu de... Mergem înapoi să luăm alea. Mergem înapoi să luăm alea. O fi vreun țăran de ăsta beat mort. Domnul, alo, domnul. Mamă, ce dubios. E comană ăla. Bă, ăsta e mort. Hai, frate. E rece. Bă, hai să plecăm acasă. Taci un pic. Cineva l-a omorât. De unde știi? Cineva l-a omorât și l-a adus aici. Poate a făcut infart așa. Ce infart, mă, ești prost, e în pielea goală în mijloc desenului. Cine să-l omoare? Cineva l-a adus aici ca să părem noi vinovați. Cine să facă asta? Nu știu, frate, cineva care ne-a văzut. Hai să-i spunem tatai. Hai să-i spunem tatai. Trebuia să-i zice lui tataie. Ce să facă tataie? Dacă venea poliția și găsea în mijlocul cercului pe noi, ne suspecta din prima. O să-l găsească și Luina. Nu o să-l caute nimeni, frate, e un boschetar nebun. Și dacă îl găsesc? Mai taci în pula mea.
Bă, hai. Hai, frate. Da, am fost și în Atena să vizităm, să nu zicem că n-am fost. Cald, foarte cald. Da. Păi acum am luat băieții și am pornit. Da, acum vreo ore am luat de la mama. Vrei să vorbești cu fitul? Ia zi. Ia. Ei, nu mai spune. Păi și tata ce zicea? Nu știa nimic când am plecat noi, nu. Ce să fie? Da, probabil. Da, hai. Bine. Nu, bine. Pa, te pup. Măi, zice sora mea că la Viperești au fost extraterestri. Ei, na. Păi, au apărut niște cercuri din alea în grâul lui Moșoiu. Vine invazia? Măi, l-a văzut la televizor, la interviu, omul era foarte speriat. Acum... A mai zis mama ceva? A zis că te sună mai târziu. Ce ați făcut? Au fost extraterestri la voi în sat și n-ați făcut și voi o poză cu ei? Oprim și noi la o pipi. Mă, doamna, de ce ne-ai zis mult mai devreme? E vorba la telefon. Bă, când apare PlayStation 5? Când apare PlayStation 5? Nu știu, la anul.